Fotbaliștii suceveni au luat un avans de 3 goluri încă din primul sfert de oră al jocului. Diferența s-a păstrat până în ultimele 2 minute ale primei reprize. În acel moment, nemțenii au profitat de relaxarea din tabăra adversă și au restabilit egalitatea până la pauză, scor 16-16. Echipa a doua a universității și-a refăcut avantajul de pe tabelă în primele 10 minute ale reprizei secunde, încheiată cu scorul de 22-18 în favoarea grupării sucevene. Studenții au gestionat perfect ultimul sfert de oră al partidei și au plecat de sub Pietricica cu ambele puncte, scor final 31-34. Rămasă pe primul loc în clasament, Universitatea 2 va primi sâmbătă de la ora 12 în sala LPS vizita grupării CSM Focșani.